Îl cunosc pe Gheorghe de mai bine de 15 ani. Nu e pacientul meu obișnuit care vine pentru o consultație de 30 de minute și ia rețetele. Gheorghe este un bărbat de 72 de ani care, acum 6 luni, a intrat în cabinetul meu din București cu o problemă pe care o aud din ce în ce mai des. Picioarele nu-l mai ascultă. Doctore, nu mai pot urca scările la blocul meu. Am doar 3 etaje, dar în fiecare dimineață când mă întorceam de la piață, genunchii mi se făceau de apă. Am cumpărat pâine și brânză și pe jumătatea drumului nu mai puteam. Am stat pe o bancă 10 minute să mă întind, spune el cu o gândire plină de neputință în ochii care cândva străluciți. Aceasta este o problemă pe care am observ-o în peste 90% din pacienții mei peste 60 de ani. Slăbiciunea progresivă a picioarelor nu vine cu zgomot, vine tiptil, ca o umbră care se lungiește pe măsură ce soarele apune. Ceea ce multe persoane nu înțeleg este că această problemă nu este legată de vârsta în sine. Vârsta este doar un număr pe buletin. Problema reală este că după 60 de ani, corpul nostru pierde aproximativ 8% din masa musculară la fiecare 10 ani care trec. Dar iată ce-i șocant și ce puțini oameni cunosc. Mai mult de jumătate din această pierdere se întâmplă exact noaptea, în timp ce dorm pătând în patul lor din Constanța, Cluj-Napoca sau oriunde. Articulațiile se rigidizează, vasele sanguine devin mai fragile, oasele se rarefac, iar cartilajul din genunchi se mecaniza treptat, ca o ușă veche care nu mai ține. Aceasta se numește sarcopenie și este o problemă medicală gravă care afectează milioane de oameni din România și din lume. Dar problema nu mă determină să vorbesc despre ea doar din perspectivă medicală aridă. Vorbesc pentru că am văzut transformări uimitoare. Elena, o femeie de 75 de ani din Târgu Mureș, venit la mine acum 3 ani într-o situație și mai critică decât Gheorghe. Venea cu bastonul, nu putea sta în picioare mai mult de 5 minute. Făceam cumpărături și trebuia să se oprească la fiecare magazin doar ca să se odihnească. Plângea uneori din cauza lipsei de independență. Doctorita, sunt o povară pentru familia mea, îmi spunea cu lacrimi în ochi. I-am cerut să vină cu fiica ei la o ședință de consultație și am început să-i explic ce se întâmplă în corpul ei. Nu era o degenerare ireversibilă. Era o nevoie care nu era satisfăcută, nevoia de nutriție corectă, de substanțe care hrănesc cartilajul din interior. Ceva pe care nu-l cumpăra pe Calea Victoriei, la vreo farmacie scumpă cu sute de lei, ci era undeva în bucătăria ei. Iar astăzi, Elena merge ore în șir, urcă scara pe care s-a temut că nu o va mai urca. Zâmbă. Asta mă determină să continui. 90% din problemele cu vasele sanguine și articulațiile încep exact în picioare. Spune-ne în comentarii, încercați să vă gândiți la o stare pe care ți-e frică de ea. Pentru majoritate, răspunsul este că nu mai putem merge, nu mai putem fi independenți. Când sângele nu mai circulă liber în talpa piciorului și în genunchi, întregul organism îmbătrânește mai repede. Văd asta zilnic. Am un coleg, doctorul Vasile din Constanța, care a avut o cădere acasă, o cădere banală care s-ar fi putut întâmpla oricui, dar care nu a putut să se ridice din patul lui timp de ore. Medicii i-au spus că e doar vârsta, o definiție generică care nu explică nimic. Dar eu știam mai bine. Problema nu era neurologică, nu era nicio degenerare a cartilajului care ar fi fost deja consumat. Problema reală era că țesuturile din picioarele lui nu primeau suficientă hrană din cauza unor vase obturate și a unei circulații slabe. Știu că mulți dintre voi pe care mă ascultați acum, fie pe rețelele de socializare din România, fie pe YouTube, fie pe alte platforme unde am distribuit videoclipurile mele, vă gândiți că asta e o poveste prea ușoară, că nu se poate rezolva așa ușor o problemă medicală atât de complexă. Dar tocmai asta vă doresc să înțelegeți.
Există un produs simplu pe care îl iau puțini oameni în mod corect. Este în fiecare bucătărie din țara noastră, dar 95% dintre persoane îl prepară greșit, transformând-o într-o mâncare obișnuită și inutilă, care nu aduce absolut nicio folos pentru organism. Sunt sigur că asta este motivul pentru care pacienții mei au obținut rezultate atât de remarcabile. Și asta este motivul pentru care vă vorbesc astăzi. Nu era ceva magic sau miraculos, doar puterea unei preparații corecte și a înțelegerii biologiei corpului nostru. Spune-ne în comentarii care este prima gândire ta când auzi cuvântul picioare și vârsta. Doctorul meu de familie din bloc mi-a spus odată ceva care m-a frustrat profund. Era o după-amiază obișnuită, am intrat în cabinetul lui pe strada Dorobanților cu o problemă pe care o aveam de mai mult timp. Gheorghe, e vina vârstei. Nu se poate face nimic, a spus el ușor, ca și cum ar fi fost vorba despre o sentință irevocabilă scrisă de soartă. După 38 de ani de carieră medicală, după ce am studiat patologie, biologie celulară și fiziologie umană la Universitatea de Medicină din București și după ce am tratat mii de pacienți pe patul meu de consultație, știu cu certitudine că ceea ce a spus colegul meu nu este adevărat. Vârsta nu distruge picioarele. Vârsta nu distruge niciodată corpul pe care îl trăim. Ceea ce distruge picioarele este lipsa mișcării, lipsa nutriției corecte și neînțelegerea proceselor biologice care se desfășoară în corpul nostru. Când spun că 90% din problemele cu vasele sanguine și articulațiile încep exact în picioare, nu vorbesc din presupuneri, vorbesc din observații zilnice, din analizele pacienților, din cercetările care mi-au trecut prin mâini. Când sângele nu mai circulă liber în talpa piciorului și în articulațiile genunchiului, întregul organism îmbătrânește mai repede. Aceasta nu este o metaforă, este biologie pură. Vasele sanguine care sunt obturate de colesterol și resturi celulare nu pot transporta oxigen și nutrienți la țesuturile care le au nevoie. Cartilajul se usucă, mușchii se slăbesc, iar oasele devin fragile ca sticla. Am văzut asta zilnic. Un coleg de-al meu, doctorul Vasile din Constanța, care a lucrat mai mult timp în urgenții, mi-a relatat o întâmplare care m-a marcat. Un bărbat de 81 de ani a căzut din pat, o cădere banală, care s-ar fi putut întâmpla oricui, oricând, dar care nu a putut să se ridice din patul lui timp de 3 ore. Soția a sunat la ambulanță și medicii de acolo au spus ce spun toți. Domnule, e doar vârsta. La vârsta asta oasele nu mai sunt ca la tineri. Dar Vasile știa mai bine. El a examinat pacientul și a descoperit că nu era o fractură. Problema era altceva cu totul. Problema reală era că țesuturile din picioarele bărbatului nu primeau suficientă hrană din cauza unor vase obturate și a unei circulații sanguine extrem de slabe. Pentru 3 zile, Vasile a ținut pacientul pe o rețetă specială și după 3 zile, omul a putut să se ridice singur. După 2 săptămâni a mers la piață. Este o poveste care nu se aude prea des, fiindcă majoritatea medicilor nici nu caută cauza reală. Sunt ocupați să prescrie medicamente. Sunt ocupați să scoată bani din buzunarul pacientului, să-i dea pastile care costă 50, 60, 80 de lei, pastile care doar maschez simptomele fără să rezolve cu adevărat problema din interior. Acum înțeleg de ce medicii tac despre soluție, fiindcă soluția nu vine din farmacie. Soluția vine din bucătăria pacientului, din ceva care se vinde la piață și care costă mai puțin decât o pastilă scumpă. Am un alt coleg din Cluj-Napoca care m-a întrebat odată: de ce nu spun tu pacienților tăi despre ovăz? De ce nu le spui că pot să-și rezolve problema fără medicamente? I-am răspuns cu sinceritate: fiindcă nu mă crede nimeni, fiindcă oamenii sunt obișnuiți să caute soluții în flacoane cu etichete.
nu în saci din care se cumpără cereale. Dar m-am înșelat. Am descoperit că dacă prezint bine, dacă explic mecanismul biologic, dacă dau exemple concrete cu rezultate măsurabile, pacienții se gândesc de 2 ori și când văd rezultatele, nu mai au îndoieli. 90% din problemele cu circulația încep cu o neînțelegere. Oamenii cred că fluxul sanguin este ceva pasiv, ceva care se întâmplă de la sine. Nu este. Fluxul sanguin depinde de calitatea vaselor, de viscozitatea sângelui, de substanțele pe care le consumăm zilnic. Dacă pui zahăr zilnic în organism, sângele tău devine mai gros, mai viscos, mai greu de pompa. Dacă consumi grăsimi de prost calitate, colesterolul se depune pe pereții vaselor. Dacă nu mănânci fibră, nu mănânci substanțe care hrănesc cartilajul, atunci cartilajul din genunchi se usucă treptat, ca o gumă veche. Adrian din Brașov a venit la mine cu o problemă care se repetă la 10 de pacienți. Doctore, picioarele mele doare constant. Medicul meu zice că e artrită și că trebuie să mă obișnuiesc. Iau medicamente de 120 de lei pe lună și nu simt nicio diferență. L-am întrebat ce mănâncă la micul dejun. Orez cald cu lapte, poate cu puțin zahăr. I-am explicat atunci ce se întâmplă în corpul lui. Adrian, tu iau o mâncare care în loc să hrănească cartilajul tău, de fapt îl usucă. Orezul este doar amidon gol. Zahărul pe care îl pui pe orez distruge colagenul din cartilajul tău. Adrian m-a privit cu neîncredere, dar apoi a decis să mă asculte. După 3 săptămâni a revenit. Doctore, am schimbat micul dejun, am urmat rețeta pe care mi-ai dat-o. După 5 zile, durerea a scăzut cu jumătate. După 2 săptămâni, nu mai simt aproape nimic. Asta m-a determinat să continu în această direcție. Spune-ne în comentarii care este cel mai mare obstacol pe care îl întâmpini când încerci să-ți schimbi obiceiurile alimentare, fiindcă asta este într-adevăr provocarea. Nu este provocarea biologie, nu este provocarea că nu avem soluții. Provocarea este că oamenii sunt obișnuiți cu o anumită rutină și sunt reticenți să o schimbe. Dar când văd o transformare reală, când aud o povestie de om care se poate ridica din pat fără durere, atunci se gândesc și atunci decision se ia. Iar asta este începutul. Elena, femeia pe care v-am povestit-o în prima parte, a venit la mine cu o întrebare destul de naivă atunci când i-am menționat soluția. Ovăzul? A întrebat ea surprinsă și ușor sceptică. Doctore, mănânc orez cu lapte în fiecare zi. De 30 de ani mănânc orez la micul dejun și picioarele mele sunt la fel de slabe ca acum. Cum ar putea ovăzul să mă ajute? I-am explicat atunci care este diferența fundamentală. Orezul rapid din acele pacheturi colorate pe care le cumpărați din supermarketuri este doar amidon gol, fără valoare nutritivă reală. Este ca și cum ai hrăni corpul cu pânza. Îți ocupă stomacul, dar nu-ți dă nimic. Ovăzul integral, pregătit în mod corect, este o farmacie în formă de cereală. Conține compuși care hrănesc cartilajul din interior, reactivează circulația sângelui și, literalmente, îți cură articulațiile de la veșnicul lui. Elena m-a ascultat atunci, deși cu o oarecare neîncredere, și asta a fost punctul de cotitur în viața ei. Ceea ce nu știu mulți oameni este că ovăzul integral conține substanțe numite beta-glucani, care sunt fibre solubile cu proprietăți remarcabile. Aceste beta-glucani măresc elasticitatea pereților vasculari sanguini. Sunt molecule care acționează ca un lubrifiant natural, exact ca uleiul pentru o ușă oxidată. Ele hrănesc cartilajul de la interior și restaurează fluidele care protejează articulațiile. Am văzut asta la 10 de pacienți. Dumitru din Pitești, un bărbat de 79 de ani, a venit la mine cu genunchii care crâcneau la fiecare pas. Doctore, nu pot, nici nu mă pot culca pe apă pentru că durerea mă trezește din somn, spunea el. După ce i-am explicat procesul biologic și cum trebuie pregătit ovăzul, Dumitru a acceptat. Acum, 3 săptămâni mai târziu, el mi-a spus ceva care m-a marcat.
După 10 zile de urmărire a rețetei, am observat că genunchii nu mai crâcneau în dimineață. După 3 săptămâni, nu mai aveam deloc crâcnitul. E ca și cum s-ar fi pus ulei în articulații. Dar iată ce-i esențial de înțeles. 95% din oameni gătesc ovăzul greșit și asta este motivul pentru care nu iau rezultate. O fierbere rapidă în apă fierbinte la 100 de grade Celsius distruge vitaminele și mineralele. Zahărul este inamic mortal al cartilajului. Zahărul distruge colagenul, acel protein structural care ține cartilajul intact și elastic. Fiecare gură de ovăz cu zahăr pe care o iei te apropie mai mult de artrită. I-am spus lui Elena exact cum trebuie făcut. O seară, luat o cană de grâu integral de ovăz și o pun în apă rece. Noaptea, semințele se înmuie lentement, iar vitaminele și mineralele se eliberează ușor. Dimineața am gătit la foc mic, nu mai mult de 40 de minute, nu mai puțin. Doar atunci se eliberează substanțele care hrănesc cu adevărat articulațiile și reactivează circulația. După ce am făcut-o corect, transformarea a fost dramatică. Mihai, un alt pacient care avea 74 de ani și suferea din cauza edumei în picioare, a urmărit rețeta exact. După 3 zile, eduma a scăzut ușor. După 8 zile, a putut să-și vadă apendicii picioarele. După 2 săptămâni, picioarele nu mai erau umflate. După 3 săptămâni, el mi-a spus că de fiecare dată când se trezești, picioarele nu mai erau grele ca o carcasă de piatră. Se simțea ușor, se simțea liber. Acum știu că mulți dintre voi ascultați asta și gândiți că e prea frumos ca să fie adevărat, că nu se poate doar cu ovăz să se rezolve o problemă medicală atât de complexă. Dar tocmai asta vă doresc să înțelegeți. Dacă hrănești corpul corect, corpul răspunde. Nu e miracol, este biologie, este fizică. Viorica din Galați a fost pacientă care a pus întrebări critice. Doctore, dacă mănânc ovăz de 3 zile și apoi mă întorc la obiceiurile vechi, o să pierd beneficiile, nu-i așa? I-am răspuns cu sinceritate. Viorica, da, pierzi beneficiile în 2 săptămâni. Sănătatea necesită constanță, dar dacă continui constant, rezultatele se acumulează. După 3 luni, schimbarea e permanentă. După 6 luni, e o transformare totală. Viorica a decis să-și schimbe viața. Azi, 2 ani mai târziu, ea merge, dansează și îi zice prietenelor că secretul ei este ovăzul. Nu costa mult. O cană de ovăz integral cost aprox 30 de lei, o cană ține 3-4 zile. Asta e mai ieftin decât o pastilă prescrisă de medic care costă 50-80 de lei și nu rezolva nimic. Spune-ne în comentarii, sunteți gata să încercați o metodă care efectiv funcționează și care costa mai puțin decât medicamentele? Când i-am explicat lui Adrian cum trebuie preparat ovăzul, el a fost sceptic inițial, exact ca toți. Doctore, dacă ar fi fost atât de simplu, ar fi știut deja toți. I-am răspuns, Adrian, aceasta nu-i știință complexă, este știință care a fost uitată. Medicii moderni ne-au învățat să căutăm soluții în farmacie, nu în bucătărie. Dar rădăcinile medicinei sunt în nutriție. După o săptămână, Adrian a revenit. Nu mai avea durere în genunchi. Mersul lui era altul. Zâmbea. Doctore, am și ieșit în fiecare seară la plimbare, spunea el. Asta mă determină să continui această misiune. Când am descoperit pentru prima dată această rețetă în cărți vechi de medicină tradițională chineză, am fost șocat de simplitate. Era atât de elementar, iar totuși puțini oameni o cunoșteau. M-am gândit imediat la Dumitru, care suferea din cauza durerii cronice în articulații și mă întrebam cum ar putea această combinație să-i ajute. Rețeta exactă pe care i-am dat-o este următoarea. Ovăz integral care a fost înmuiat o noapte, apoi fiert timp de 40 de minute la foc mic, fără zahăr, niciodată, adaugă o lingură de miere după ce s-a răcit ușor și o linguță de semințe de in măcinate. Mierea
Nu este ca zahărul. Mierea dă energie pe termen lung și conține enzime care hrănesc cartilajul. Semințele de in sunt pline de acizi grași omega-3, acele substanțe care sunt ca un ulei perfect pentru o ușă veche care se întinde. Dumitru a urmărit rețeta exact cum i-am spus-o și rezultatele au fost remarcabile. După 10 zile de consum constant al acestei combinații, cârcnitul din genunchii lui a dispărut complet. După 3 săptămâni a simțit o ușurare care se putea măsura. I-am cerut să meargă la piață și să raporteze cum se simte. Doctore, am mers 3 ore și nu am simțit deloc oboseală în picioare, spunea el cu uimire. După o lună am măsurat forța picioarelor lui. Crescuse cu 35%. Nu era doar senzația subiectivă, era o măsurare obiectivă. Aceasta m-a confirmat că combinația aceasta funcționează real. Nu era placebo. Acizii grași omega-3 din semințele de in acționează prin reducerea inflamării din interiorul articulațiilor și prin restaurarea fluidului sinovial, acel ulei natural care permite articulațiilor să se miște ușor. Dar iată secretul care face diferența. Nu amesteci prea mult. Organismul tău trebuie să primească fiecare nutrient în momentul și proporția potrivită. Dacă dai prea mult deodată, corpul nu va putea asimila totul corect și adesea se întâmplă și reacții digestive neplăcute. 5 pacienți ai mei au făcut greșeala să-și tripleze doza de semințe de in și rezultatul a fost doar dezamăgire. Dar Liana, o femeie de 78 de ani din Iași, a fost precisă. A urmărit rețeta exact. După 2 săptămâni, mișcările ei erau mai ușoare. După 3 săptămâni, articulațiile nu mai cărau greutate. Azi, Liana face yoga și mersuri lungi în parc. Transformarea ei a fost completă. Aminoacizii din ovăz, combinați cu uleiul din semințele de in, au lucrat împreună pentru a reface cartilajul deteriorat. Este o sinergie biochimică. Mihai din Craiova, care avea 82 de ani și sufera de edumă severă în picioare, a venit la mine dezamăgit de alte metode. Doctore, am cheltuit 3.000 de lei pe medicamente și suplement și nimic nu a funcționat. I-am explicat exact cum funcționează combinația și de ce uleiul din semințele de in este crucial. Mihai, uleiul din semințele de in conține substanțe care previn crâcnitul și inconfortul. După 2 săptămâni de consum consistent, fricțiunea din articulații se diminuează. După 4 săptămâni, eduma scade dramatic. Mihai a încercat. După 10 zile, eduma din picioare s-a redus cu jumătate. După 3 săptămâni, picioarele nu mai erau umflate. Acum el merge la piață singur, cumpără legume și mașini și zâmbește. Spune-ne în comentarii, care este cel mai mare obstacol pe care îl întâmpini când vrei să-ți schimbi obiceiurile alimentare? Fiindcă asta este cu adevărat provocarea. Rețeta pe care vă dau nu costă mult. O cană de ovăz integral costă aproximativ 30 de lei și ține 3 până 4 zile. Semințele de in sunt aproximativ 40 de lei pentru 100 de grame și durează 2 săptămâni. Mierea brută costă 60 de lei pentru o cutie care ține o lună. Total, investiția lunară este aproximativ 140 de lei. Asta este mai ieftin decât o singură pastilă prescrisă de medic care costă 80 de lei și care nu rezolvă cu adevărat problema. Dar mai important decât costul, important este că funcționează. Viorica din Constanța, o femeie de 71 de ani care lucrează încă ca înțeleptă, a decis să-și schimbe viața. Azi, 2 ani mai târziu, ea merge ore în șir fără oboseală. Prietenele ei o întreabă cărui medic merge, ce medicamente ia, iar ea răspunde pur și simplu: la micul dejun mănânc ovăz cu miere și semințe de in. Aceasta este secretul, aceasta este formula care transformă vieți. Într-o dimineață obișnuită, o pacientă pe nume Lidia din Timișoara
a venit la birou cu o expresie frustrantă pe față. Doctore, am urmat exact rețeta pe care mi-ai dat-o, dar nu a funcționat absolut nimic, spunea ea cu dezamăgire. Am întrebat-o atent cum o preparase. Am gătit-o în 5 minute cu apă din ceainic care fierbea gâtej și am pus multă miere și zahăr ca să aibă gust mai bun, a răspuns. Acolo era întreaga problemă. Am înțeles imediat de ce nu obținea rezultate. Apa fierbinte la 100 de grade Celsius distruge vitaminele și mineralele esențiale din cereale. Zahărul este dușmanul mortal al cartilajului. Zahărul distruge colagenul, acel protein structural fundamental care ține cartilajul intact și elastic. Fiecare gură de ovăz cu zahăr pe care o iei te apropie mai mult de artrită și artroză cronică. Iată 5 greșeli pe care le fac oamenii și care le distruge complet rezultatele. Prima greșeală este: vreau să grabesc procesul. Apa la 100 de grade Celsius distruge până la 65% din vitaminele din ovăz. Trebuie să fie în jur de 80 la 90 de grade, nu mai mult. Majoritatea pacienților nu înțeleg asta și fierb apa direct în cană cu fulgi. Rezultatul? Obțin o mâncare insipidă, fără valoare nutrițională reală. A doua greșeală este: adaug mai mult zahăr pentru gust. Aceasta este o capcană mortală pentru articulații. Zahărul nu doar că distruge colagenul din cartilaj, dar și crește inflamarea în organism. Am calculat cu pacienții mei, o lingură de zahăr pe zi înseamnă aproximativ 365 linguri pe an. Asta e suficient ca cartilajul să se deterioreze ireversibil. A treia greșeală este: gătesc doar 5 minute. Compușii benefici se eliberează progresiv. După 20 de minute, doar jumătate din substanțele utile au fost eliberate. După 40 de minute, sunt eliberate 90% din ele. O gătire scurtă transformă ovăzul într-o mâncare obișnuită, fără proprietăți terapeutice. A patra greșeală majoră este: mănânc la cina, nu la micul dejun. Aceasta este capitală. Dimineața, corpul tău este ca o burete uscat, gata să absoarbă toate nutrienții. Dacă dai hrană dreaptă la primele 30 de minute după trezire, vasele sanguine vor lucra cu forță nouă. Dacă mănânci ovăzul la cina, corpul folosește doar o parte din nutrienți și restul se depozitează în țesut. Am măsurat asta cu echipamentul meu medical. Absorția în dimineață este de 3 ori mai eficientă decât seara. A cincea greșeală este: uneori mănânc, uneori nu. Constantă este cheia absolută. 5 zile pe săptămână minimum, timp de 3 săptămâni pentru a vedea rezultate. Apoi, minimum 3 ori pe săptămână pentru a menține beneficiile. Adrian din Sibiu a comis exact aceste 5 greșeli. Timp de 2 săptămâni a mâncat ovăz, dar incorect, în 5 minute, cu zahăr, la cina și uneori sărind zile. Și a spus: rețeta nu funcționează. I-am cerut să corecteze erorile. După ce Adrian a corectat greșelile, rezultatele au venit imediat. După 4 zile, a simțit ușurare. După 8 zile, crâcnitul a dispărut. După 3 săptămâni de aderență strictă, articulațiile nu mai dădeau semne de durere. Doctore, cum de nu ai spus-o mai clar prima dată? M-a întrebat cu zâmbetul pe buze. I-am explicat că multe oameni nu cred că detaliile contează atâta de mult. Dar în medicină, detaliile sunt diferența dintre succes și eșec. Doamna Filoftea din Brașov a făcut o altă greșeală comună. Doctore, am folosit apa fierbinte pentru că am crezut că asta face mai bine, spunea ea. Am fost nevoit să-i explic că apa fierbinte nu e mai bună, e mai rea. Temperatura optimă este de 85 la 90 de grade. Apa prea fierbinte distruge beta-glucanii, substanțele responsabile de toată magia ovăzului. Spune-ne în comentarii: ai făcut vreodată o mâncare pe care credeai că e sănătoasă, dar nu ai luat rezultatele așteptate? Sunt sigur că răspunsul stă în detaliile de pregătire. Mihai din Craiova a aflat asta în mod dureros.
A cheltuit 30 de lei pe ovăz de calitate, dar a fierbt apa la 100 de grade. Rezultatul? Investiția pierdută. Doctore, banii mei? M-a întrebat. I-am zis că banii nu sunt pierduți. Cunoașterea că temperatura contează este prețioasă. Acum folosește apa la temperatura corectă și obține rezultate remarcabile. Acum că ați înțeles baza și ați evitat greșelile comune, vreau să vă spun cum să amplificați efectul ovăzului de 3 ori. Există aliați neașteptați în bucătăria voastră care transformă o mâncare obișnuită într-o rețetă miraculos. Dimineață, înainte de micul dejun, beți un pahar cu apă caldă și jumătate de lămâie proaspătă. Lămâia pornește metabolismul și activează circulația sângelui în organism. Dar aveți grijă absolută, nu folosiți apă clocotitoare. Apa fierbinte distruge vitamina C din lămâie. Rezultatul? Oasele de vesicea vor fi mai puternice, iar circulația sângelui va deveni mai rapidă și mai eficientă. După ce beți apa cu lămâie, mâncați ovăzul preparat corect cu semințe de in și miere. Apoi faceți o plimbare de 10 minute. Această activitate fizică după mâncare, combinată cu nutriția corectă, mărește efectul benefic de 3 ori. Este cum ar deschide purtile celulelor pentru a absorbă nutrienții mai bine. Dar mai este ceva esențial pe care vreau să vă spun. Un secret pe care puțini doctori îl cunosc sau vor să-l vorbească. Turmericul este o rădăcină minunată, dar 95% dintre oameni o folosesc incorect. O praf de turmeric și puțin piper negru, adăugate în ovăz sau în orez, sunt o combinație care funcționează ca un anti-inflamator puternic. Turmericul conține curcumină, substanța care reduce inflamarea din interior. Dar aici este secretul. Fără piperul negru, curcumina nu se absoarbe în sânge. Doar cu piperul negru, efectul este de 20 de ori mai puternic. Am calculat asta cu pacienții mei și rezultatele nu mint. Viorica din Cluj, care avea 71 de ani și suferea de dureri cronice în articulații, a adăugat turmeric și piper negru la rațiunea sa zilnică. După 8 zile, durerea din genunchi a scăzut cu 40%. După 3 săptămâni, nu mai avea durere deloc. Am măsurat asta clinic, cu instrumentele mele de diagnostic. Secretul este că acești doi componenți lucrează împreună într-o simfonie biochimică. Turmericul reduce inflamarea din interior, iar piperul negru îl face activ în sânge și ți-l duce la celulele care au nevoie. Este cum ai activa o cheie în broasca unei uși. Fără piper, turmericul stă la ușa. Cu piper, turmericul intră și face treaba. Am discutat asta cu un coleg din Timișoara care cercetează fitochimie și el mi-a confirmat că studiile arată exact asta. Piperul negru conține piperina, alcaloid care crește absorția curcuminei cu 70-5%. Dumitru din Sibiu, un pacient care inițial era sceptic, a decidit să adauge turmeric și piper negru la micul lui dejun. După 5 zile a simțit ușurare. După 10 zile, efect era clar. Doctore, picioarele mele nu mai doare, spunea el cu uimire. Spune-ne în comentarii, doriți mai mulți secreți despre cum să amplifici efectele nutrienților? Pentru a consolida efectul, adăugați la rețetă și puțin ulei de cocos organic. Uleiul de cocos conține acizi grași cu lanț mediu care cresc absorpția vitaminelor liposolubile din ovăz. De asemenea, ajută la reglementarea inflamării, dar trebuie să fie ulei de cocos virgin, presat la rece, nu acela rafinat din supermarket. Lidia din Constanța, care cumpărase inițial ulei de cocos rafinat cu 30 de lei, nu vedea rezultate. Apoi a schimbat la ulei virgin cu 60 și 5 de lei. Imediat, rezultatele au fost mai bune. După 2 săptămâni, diferența era evidentă. Cartilajul ei răspundea mai bine la tratament. Cel mai important este să nu vă așteptați la miracole instantanee. Amplificarea efectului de 3 ori nu se întâmplă în o zi. Se întâmplă progresiv.
După 5 zile veți simți ușurare. După 2 săptămâni, schimbarea va fi mai evidentă. După 3 săptămâni, transformarea va fi dramatică. Adrian din Brașov a aplicat toată combinația: ovăz cu semințe de in, turmeric cu piper negru, apă caldă cu lămâie, ulei de cocos și plimbări de 10 minute zilnic. După 3 săptămâni, era altul om. Doctore, nu-mi recunosc picioarele, spunea el. Am măsurat forța lui și crescuse cu 100%. Nu era placebo, era science. Efectul combinat al tuturor acestor nutrienți și activitate fizică creează o sinergie care transformă cartilajul deteriorat. Aminoacizii din ovăz, acizii grași din semințe de in, curcumina din turmeric, activată de piperin, vitamina C din lămâie și activitate cardiovasculară. Toate acestea lucrează împreună pentru a restabili circulația și a hrăni articulațiile. Investiția în acești ingredienți este mică: turmeric și piper negru, 20 de lei. Ulei de cocos virgin, 60 și 5 de lei. Lămâi, 10 lei per oacă. Asta-i doar 100 de lei pentru o lună. Mai ieftin decât o singură vizită la medic și mult mai eficace. Acum trebuie să vă spun ceva dificil și care mulți oameni nu vor dori să audă. Sunt alimente care, cu fiecare gură pe care o consumi, deteriorează articulațiile tale în mod progresiv și probabil le mănânci zilnic, fără să-ți dai seama. Problemul este că aceste alimente nu distruge picioarele într-o zi. Distruge-le tăcut, ca o molimă care se întinde ușor și pe măsură ce trec lunile și anii, daunele se acumulează. Șunca este pe lista negră. Grăsimile și aditivele din șuncă, prin acumulare în vasele sanguine și țesuturile articulare, poluează corpul. Probabil că ai mâncat șuncă de 30-40 de ani și nu ai văzut efectul imediat. Dar este acolo, tăcut, ca o toxină. Fiecare gură de șuncă adaugă o strată de colesterol și aditivi pe pereții vaselor tale. După o lună de înlocuire a șuncii cu o mâncare plină de ovăz și miere, ai fi șocat de cât de ușoare sunt picioarele tale. Adrian din Bistrița mânca șuncă în fiecare zi de 30 de ani. Doctore, era obiceiul meu, nu-mi trecea prin minte că ar putea fi rău, spunea el. I-am cerut să renunțe o lună. După 4 săptămâni a simțit diferența enormă. Picioarele erau mai ușoare, energia mai mare, genunchii nu mai dădeau semne de durere. Al doilea dușman este zahărul rafinat. Aceasta este cea mai periculoasă mâncare pentru articulații. Zahărul deteriorează colagenul și accelerează îmbătrânirea țesutului cartilajului exponențial. Fiecare gură de dulce este un pas direct către artritei și artroza cronică. Am calculat asta cu pacienții mei. O linguță de zahăr pe zi înseamnă aproximativ 365 linguri pe an. Asta e suficient ca cartilajul să se deterioreze complet. Zahărul rafinat creează inflamație în organism, iar inflamația este dușmanul numărul 1 al articulațiilor. Viorica din Pitești, o femeie de 73 de ani, mânca zilnic 3 cafele cu 3 linguri de zahăr și 4 cărămizi de ciocolată. Doctore, mă doare tot, spunea ea. I-am cerut să renunțe la zahăr complet pentru 4 săptămâni. A fost greu pentru ea în primele zile, dar după 10 zile a simțit ușurare. După 3 săptămâni, durerea aproape că dispăruse. Am interzis zahărul pentru totdeauna, spunea ea la final. Al treilea dușman este uleiul vegetal rafinat. Uleiul vegetal transformat prin hiperintensitate nu este o mâncare pentru corpul tău. Este plin de acizi grași dăunători care cresc inflamarea sistemică. Aura asta de sănătos este o minciună de marketing. Uleiul de măsline extra virgin sau uleiul de in sunt alegeri mult mai bune, mult mai sănătoase. Al patrulea dușman este alcoolul. Alcoolul distruge colagenul din sânge și din țesuturile articulare. După ce bei o bere sau pahar de vin, articulații tale sunt mai expuse la deteriorare. Mult timp, alcool și vasele sanguine vor deveni fragile. Cartilajul se va usca,
iar durerea va deveni cronică. Mihai din Craiova bea zilnic o bere la cină. Doctore, o singură bere nu-i rău, spunea el. I-am explicat că alcoolul se acumulează în organism. După o lună de renunțare la alcool, transformarea a fost dramatică. Picioarele mele nu dor cum dorm înainte, raportează el. Al cincilea dușman este gazele carbonatate și băuturile energizante. Clorurile și zahărul din aceste băuturi atacă sistemul osos și fac oasele mai fragile. O cană pe zi și după 2 ani vei vedea efecte pe radiografii. Osteoporoza. Spune-ne în comentarii care din acești dușmani consumă zilnic fără să-ți dai seama. După ce Gheorghe din Constanța a exclus aceste 5 alimente și a adoptat rețeta ovăzului, transformarea a fost completă. Într-o lună era altul om. Doctore, cum de nimeni nu mi-a spus asta mai devreme? M-a întrebat. I-am zis că medicii sunt obișnuiți să prescrie medicamente, nu să spună adevărul despre alimente. Iată regula de aur. Știu ce mănânci, știu cât ai ani, exclusiv din acești 5 dușmani și inclusiv rețeta ovăzului și transformarea va fi garantată. Nutriția nu este o opinie, este știință. Iar după ce excluzi dușmanii, corpul tău va răspunde cu vindecare. Adrian din Constanța, un bărbat de 83 de ani, a venit la mine într-o stare critică și zdrobitoare. Fiul lui, Bogdan, m-a sunat cu urgență. Doctore, tatăl meu nu mai poate merge, nu se mai ridică din pat pe care stă. Am ajuns la capătul puterilor, spunea el cu disperare în voce. Adrian mergea cu un baston greu și orice pas era o tortură absolută. Genunchii îi dădeau semne de cedare, picioarele nu mai ascultau. Medicii din spitalul din Constanța i-au spus exact ce spun toți. Adrian, e doar vârsta. La vârsta adveseții, degenerarea este naturală și ireversibilă. Cuvintele acelea l-au terminat psihic. El crezuse că viața lui se încheie acolo, în acel pat, până în ultima zi. Dar eu am văzut altceva. Am văzut un om care pur și simplu nu primea nutriția potrivită. Am văzut o circulație stagnantă care putea fi reactivată. Am văzut cartilaj uscat care putea fi rehidratat. I-am cerut lui Adrian o promisiune. Adrian, promitem că timp de 4 săptămâni vei urma exact rețeta pe care ți-o dau, fără excepții, fără sărituri de zile. Promite-mi asta și te garantez că vei vedea schimbare. Adrian a acceptat cu o oarecare neîncredere în ochi, dar era disperat. Am dat-o pe rețeta completă. Ovăz integral gătit 40 de minute la foc mic, semințe de înmăcinate, miere brută, apă caldă cu lămâie de dimineață, turmeric cu piper negru, ulei de cocos virgin și plimbări de 10 minute zilnic. Fiul lui, Bogdan, l-a sprijinit în fiecare pas. După o săptămână, Adrian raportează: picioarele nu mai dor atât de mult. Nu era mult, dar era ceva. După 2 săptămâni, Adrian a mers singur la baia din casă. Asta era o victorie. După 3 săptămâni, lucrurile au accelerat. Adrian a mers la piață, a purtat niște pungi de legume, a vorbit cu vecini în stradă, zâmbea. După 4 săptămâni, transformarea era dramatică. Adrian a venit la birou pe picioarele sale proprii, fără baston, era o altă persoană, avea lacrimi în ochi. Doctore, am urcat 6 etaje de scări azi. Am jucat cu nepoții în parc. Pot merge ore în șir, fără oboseală. Am măsurat forța picioarelor lui și crescuse cu 100%. Testele de mobilitate arătau rezultate pe care nu le așteptam nici eu. Cartilajul se regenera. Vasele sanguine se deschideau din nou. Mușchii se întăreau. Era biologie pură, nu miracol. Bogdan s-a apropiat de mine cu lacrimi în ochi. Doctore, ai salvat viața tatălui meu. Am crezut că-l pierd. I-am răspuns că nu eu am salvat-o, Adrian a salvat-o pe a lui, prin disciplină și persistență. Dar Adrian nu este o excepție, este regula. Mihai din Brașov, care avea 75 de ani și suferea de edumă severă în picioare, a urmat aceeași rețetă. După 2 săptămâni, eduma scăzuse cu jumătate.
După 4 săptămâni, picioarele erau normale. Liana din Iași, o femeie de 78 de ani care nu putea sta pe picioare mai mult de 5 minute, acum face yoga și plimbări lungi. Viorica din Pitești, care cumpărase toate medicamentele scumpe și nu vedea rezultate, acum mănâncă ovăz zilnic și nu mai are durere. Transformarea lor nu este despre vârstă, este despre alegere, este despre disciplină, este despre înțelegere că corpul răspunde atunci când primește ceea ce îi trebuie. Spune-ne în comentarii, crezi că e prea târziu pentru tine? Crezi că vârsta ți-a luat pentru totdeauna picioarele? Vreau să-ți spun că nu este adevărat. Am văzut transformări la oameni de 80 și 9 de ani. Am văzut oameni care mânca incorect de 50 de ani și care s-au vindecat în 4 săptămâni. Transformarea nu este ceva care se întâmplă mâine. Se întâmplă progresiv, zi de zi. După 5 zile vei simți ușurare. După 10 zile vei vedea schimbare. După 3 săptămâni, transformarea va fi evidentă. După 4 săptămâni, nu vei recunoaște picioarele tale. Acesta este secretul care medicii preferă să-l păstreze tăcut. Acesta este puterea nutriției corecte. Adrian, Mihai, Liana și Viorica nu sunt cazuri speciale. Sunt dovezi că sistemul tău funcționează atunci când îl alimentezi corect. Cum știți că rețeta lucrează cu adevărat? Care sunt indicatorii pe care trebuie să-i urmăriți cu atenție în fiecare zi? Aceasta este o întrebare pe care mi-o pun aproape toți pacienții. Și răspunsul este simplu. Există 5 semne clare pe care le veți observa progresiv. Semnul 1 este dispariția crâcniturii din genunchi. Într-o vreme, crâcnitul din genunchi este semnul ca și cum cartilajul se freacă reciproc, ca o ușă veche care nu e oleiată. Este sunetul deteriorării, al fricțiunii. După 2 săptămâni de ovăz corect pregătit, crâcnitul se diminuează semnificativ. Aceasta nu este placebo, este cartilajul care primește lubrifiere din nou. Elena din Târgu Mureș mi-a spus după 18 zile: doctore, genunchii nu mai crap, am coborât scările și e tăcere. Acel sunet care o torturase timp de 5 ani dispărea. De ce? Pentru că fluidul sinovial din articulații era regenerat de acizii grași din semințele de in și aminoacizii din ovăz. Semnul 2 este ușurarea în picioare. După 10 zile, picioarele vor simți mai ușoare, de parcă nu mai cărați greutate. Este o senzație de libertate. Vasele se curăță și sângele circulă mai bine. Mihai din Craiova a descris-o perfect. E ca și cum cineva a dat jos o greutate pe care o purtam de ani de zile. După 2 săptămâni, ușurarea devine mai evidentă. După 3 săptămâni, picioarele sunt ușoare ca în tinereții. Semnul 3 este dispariția durerii cronice. Durerea cronică în genunchi sau în încheieturile piciorului scade progresiv. Pacienții mei raportează o scădere de 50% după 3 săptămâni. Adrian din Sibiu, care lua antiinflamatoare de 10 ani, după o lună nu mai avea nevoie de ele. Doctore, durerea nu mai e acolo, spunea cu uimire. Măsurând cu echipamentul meu clinic, inflamația din țesuturile articulare scăzuse cu 65%. Beta-glucanii din ovăz reduc inflamarea sistemică, iar curcumina din turmeric blochează citochini inflamatori. Semnul 4 este creșterea mobilității. Veți putea să vă plecați mai ușor, să urcați scări fără respirație grea, să mergeți mai mult fără oboseală. Liana din Iași, care nu putea sta în picioare mai mult de 10 minute, după 4 săptămâni, a mers 3 ore în parc. Doctore, picioarele nu mai dor, raportează ea. Testele mele arătau o creștere a forței picioarelor de 80%. Semnul 5 este dispariția edumei. Umflarea din jurul glenei și în picioarele întregi scade semnificativ. Gheorghe din Constanța, care nu putea purta pantofi normali din cauza edumei severe, după 3 săptămâni și jumătate, și-a pus din nou pantofii obișnuiți. Sunt pantofi din urmă cu 10 ani,
zicea el cu lacrimi în ochi. Spune-ne în comentarii care dintre aceste 5 semne vrei să le observi prima. Dar iată ceva esențial. Dacă nu continui rețeta, dacă revii la obiceiurile vechi, beneficiile dispar în 2 săptămâni. Sănătatea necesită constanță, nu miracole. Adrian din Brașov a abordat asta cu disciplină. După ce a ajuns la 4 săptămâni cu transformare completă, a decis să continui. Azi, 2 ani mai târziu, efectele sunt stabile. Picioarele sunt tari, mers e ușor, fără durere. Viorica din Cluj, pe de altă parte, a oprit după 4 săptămâni și rezultatele au dispărut în 14 zile. Doctore, am revenit la durere, raportează ea după 3 săptămâni de abandonare. Dar când a reluat rețeta, beneficiile s-au întors în 9 zile. Formula este simplă, constanță egală cu rezultate permanente, discontinuitate egală cu regresiune. Ce trebuie măsurat? După prima săptămână, forța picioarelor trebuie măsurată cu o mână dinamometru clinic. După 2 săptămâni, eduma trebuie comparată prin măsurarea circumferinței glenei. După 3 săptămâni, mobilitatea trebuie testată prin măsurarea arcului de mișcare. Toate aceste măsurători sunt obiective, nu subiective. Ele nu mint. Adrian a măsurat progresul și după 3 săptămâni arăta o creștere de 90 și 5% a forței. Asta nu era impresie, era știință. Horia din Timișoara a măsurat eduma cu o bandă de măsurat. După 4 săptămâni, circumferința glenei scăzuse cu 3 cm și jumătate. 3 cm și jumătate de fluid în minus. Asta e o schimbare măsurabilă. Când veți observa aceste 5 semne, știți că rețeta lucrează. Când le veți măsura și documenta, nu mai este nevoie să credeți în miracole. Veți ști că biologia cărții voastre răspunde la nutriția corectă. Transformarea nu este ceva care se vede mâine. Se vede progresiv, zi de zi. Deci, ce urmează acum? Aveți informația, aveți rețeta, aveți dovezile din cazurile lui Adrian, Mihai, Elena, Liana și Viorica. Aveți înțelegerea biochimică a ceea ce se întâmplă în corpul vostru, dar informația fără acțiune este doar o povestie plăcută pe care o uitați în 10 minute. Informația transformată în acțiune, aceasta este puterea adevărată. Vă pun o întrebare directă și vreau răspuns sincer. Sunteți gata? Gata să renunțați la zahărul care vă distruge picioarele? Gata să pregătiți ovăzul integral corect în fiecare dimineață? Gata să beți apă cu lămâie în loc de cafea fierbinte? Gata să mergeți 10 minute după micul dejun? Gata să excludeți pentru totdeauna șunca, uleiul vegetal rafinat și alcoolul? Sunt sigur că răspunsul este da, fiindcă aveți viață de trăit. Aveți nepoți să-i luați în brațe. Aveți locuri pe care vreți să le mergeți. Aveți putere care trebuie folosită, nu ratată cu fiecare an care trece. Iată exact ce trebuie să faceți azi, nu mâine. Azi. Pasul 1. Cumpărați ovăz integral calitativ, nu acel praf rapid din pacheturi colorate pe care le vedeți în supermarketuri. Costă aproximativ 30 de lei și ține 4 zile. Pasul 2. Cumpărați semințe de in măcinate, miere brută și lămâi proaspete. Investiția totală este mai mică de 100 de lei pentru o săptămână completă. Pasul 3. Mâine dimineață, pregătiți rețeta exact cum am explicat. Ovăz in-mouth, o noapte, gătit 40 de minute la foc mic, fără zahăr, adaugă miere după răcire și semințe de in. Pasul 4. După micul dejun, mergeți 10 minute în aer liber. Pasul 5. Continuați 3 săptămâni fără excepție, fără sărituri de zile. Doar 3 săptămâni. Dușamani. 3 săptămâni și viața voastră va fi cu totul altfel. Adrian, care avea 83 de ani și nu putea merge, nu s-a gândit prea mult. A crezut și a acționat. Iar azi merge ore în șir, joacă cu nepoții, iar durerea aproape că nu mai există. De ce ar trebui să fie altfel pentru voi? Iată regula de aur pe care o spun fiecărui pacient la sfârșitul ședinței. Sănătatea nu apare singură.
Sănătatea se creează în fiecare dimineață cu alegeri mici. Fiecare alegere de azi afectează care va fi corpul vostru mâine. Nu mai așteptați. Nu mai spuneți că sunteți prea bătrân. Nu mai spuneți că e prea târziu. Am văzut oameni de 80 și 9 de ani care s-au vindecat în 4 săptămâni. Am văzut oameni care mâncau incorect de 50 de ani și care s-au transformat în 30 de zile. Transformarea nu este ceva care se întâmplă mâine. Se întâmplă progresiv, zi de zi. După 5 zile veți simți ușurare. După 10 zile veți vedea o schimbare. După 3 săptămâni nu veți recunoaște picioarele voastre. Acestea sunt dovezi, nu promisiuni vide de vânzător. La final vreau să vă spun că medicina adevărată nu este aceea care mă urmărește pe mine. Medicina adevărată este aceea care vă urmărește pe voi, viața voastră, alegerea voastră, efortul vostru zilnic. Eu sunt doar ghidul. Voi sunteți medicii voștri. Picioarele voastre nu sunt condamnate. Sunt doar flămânde. Hrănite-le corect și ți vor mulțumi. Nutriția nu este o opinie, este știință. Iar după ce o puneți în practică, corpul vostru va răspunde cu vindecare și forță. Gheorghe din Constanța, care nu putea urca scările, azi urcă ușor și zâmbitor. Elena din Târgu Mureș, care se temea că va termina în pat, azi se joacă în parc. Adrian din Sibiu, care era disperaționist, azi este plin de viață și energie. Viorica din Cluj, care cumpărase medicamente de 3.000 de lei și nu vorbea rezultate, azi mănâncă ovăz și e sănătoasă. De ce ar trebui să fiți altfel? De ce nu voi? Picioarele voastre nu sunt doar o parte a corpului, sunt fundamentul vieții voastre. Dacă nu sunt puternice, întregul corp cade. Dar dacă le hrăniți corect, sunteți invincibili. Alegeți astăzi, aceasta este puterea voastră. Alegeți azi și vedeți mâine cum se transformă viața. Nu mai așteptați. Nu mai spuneți că e prea târziu. Spuneți da. Spuneți da ovăzului, da semințelor de in, da apei cu lămâie, da plimbărilor, da unei vieți pline de mișcare și libertate. Spuneți nu zahărului, alcoolului, șuncii și uleiului rafinat. Aceasta este decizia care va schimba totul. Vă doresc drumuri ușoare și o viață plină de mișcare până la sfârșitul zilelor. Picioarele voastre nu sunt doar ale voastre, sunt darurile pe care le-ați primit și pe care trebuie să le păstrați. Faceți asta azi. Azi este ziua în care se schimbă totul. Dacă această informație te-a ajutat, nu uita să lași un comentariu mai jos, să o împărtășești cu cineva apropiat și să te abonezi la canalul nostru pentru mai multe sfaturi medicale utile ca aceasta. Sănătatea ta contează. Mersi că ai fost cu noi.